bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi va fi un haul pe care îl aștept de ceva timp, mai exact de vreo 2 săptămâni, de când am plasat comenzile pe Temu și Shein. Și, sincer să fiu, am ceva emoții, pentru că nu știu exact la ce să mă aștept. Am comandat câteva lucrușoare super simpatice, cel puțin așa păreau pe site, dar de fiecare dată am ceva surprize când fac comandă, în special de pe Temu, pentru că se întâmplă să fie mult mai mici lucrurile decât îmi doresc eu sau decât am impresia că sunt prezentate pe site. Deși am încercat să mă uit foarte bine la dimensiuni, dar de multe ori tot îmi dă cu virgulă. Așa că să vedem ce am primit. Am aici un pachet imens de pe Temu. Abia aștept să-l desfac. Să vedem. Sunt câteva produse. Sincer, nici nu mai știu exact ce am comandat, că dacă au trecut 2 săptămâni, vă dați seama că am uitat între timp. Mai ales că între timp a fost și Black Friday și normal că am luat și atunci câte ceva. Probabil o să vă prezint. Da, vedem ce este aici. Pare să fie un coșuleț. Cred că mi-am amintesc. Nu vreau să vedeți. Îmi cer scuze că fâșii, dar problema cu genul acesta de cutiuțe, coșulețe, cum vreți să le numiți, este că vin deformate și o să dureze ceva timp până când își capătă ele forma. Am luat această cutie pentru șosetele fără pereche, pentru că am foarte multe. Mașina de spălat mi le mănâncă pe toate. Chiar nu-mi explic ce se întâmplă cu ele, dar mai ales acum că le am pe cele micuțe ale fetiței, efectiv dispar și rămân foarte multe fără pereche. Și am luat această cutiuță simpatică, Lonely Socks, Seeking Soulmates, șosete singuratice care își caută sufletul pereche. Și am de gând să pun aici toate șosetele rămase fără soulmates, pentru că am o cutiuță micuță în care le țin, însă sunt atât de multe încât efectiv nu mai au loc, dau pe afară. Așa că am zis să cumpăr una mai mare. Și cred că încap foarte multe aici. Cred că mi încap șosetele totul, chiar și cele cu pereche. Este foarte calitativă, foarte gros materialul. O să vă pun prețurile în descriere, ca de obicei, pentru că nu știu exact. Mai ales că diferă în funcție de ce reducere aveți fiecare și în funcție de tot felul de bonusuri, coduri de reducere și alte cele. Chiar este foarte simpatic, în special mesajul. Are și aceste mânere, să pot să le car în cazul în care sunt prea multe și o să fie prea grea. Este gri, nu știu dacă am văzut pe altă culoare. S-ar putea să fie și pe altă culoare. Însă eu am luat gri. Am foarte multe lucruri în casă gri. Mi se pare o culoare mai neutră, care se potrivește cu orice. Să aștept să mă duc să pun șosetele aici. Să stea împreună. Să vedem ce mai avem. Cum să pun să vedeți mai bine, dar nu cum. Aici este un cadou pentru tatăl meu. El este pasionat de Volkswagen-uri. Adică toată viața lui a avut Volkswagen și îmi place foarte mult acest brand. Și i-am cumpărat un kit din acesta pentru construirea acestei mașini, acestui van. Ce scrie aici?
doar că e made in China, ceea ce era de așteptat. Mă așteptam sincer să vină într-o cutie, dar este ok și așa. Sunt foarte multe astfel de piese din lemn pe care le va asambla și va construi această mașină. I-a mai luat de-a lungul timpului și un avion și un Golf, tot din categoria Volkswagen. Și pentru că îi plac foarte mult și acum își dorește să-și cumpere o mașină mai mare. Bine, nu modelul acesta, că acesta este foarte vechi. Nu mă pricep foarte bine la mașini, deci nu o să vă spun detalii. Habar n-am din ce an este acest model, dar știu că este unul foarte vechi. Și cred că o să fie foarte, foarte încântat. Acesta cred că mi-amintesc că am dat 50 de lei. Dar am văzut același model la, cred că vreo 5 prețuri diferite. Nu știu să vă spun care era diferența între ele. Mie mi se păreau identice. Așa că am luat și o variantă mai ieftină. Probabil acelea ar fost mai bine ambalate. Dar venind tocmai din Asia, nu știu dacă într-adevăr există produse care vin în cutii sau... Ba da, văd că am aici 2-3 cutii. Probabil sunt și unele ambalate mai frumos. Însă îi voi pune eu o hârtie din aceea de Crăciun și va arăta bine. Sau chiar o să pun într-o cutie. Vedea. Sper să fie ok și să nu fie probleme. Să se poată construi. Parcă sunt desenate, nici măcar nu par decupate dungile acestea negre. Da, vom vedea. O să-l ajut și eu. Pentru că vom petrece sărbătorile împreună și probabil vom construi împreună. Ceva mai avem. Ce să fie, ce să fie. N-am idee ce este aici. Este un poster. Sincer am crezut că se vine cu tot cu ramă, dar este ok și așa, pentru că văd că este un material destul de grosuț. Acela este mușama. Vreau să pun în baie câteva tabloașe din acestea amuzante, pentru că am acolo o etajeră deasupra WC-ului și este mereu goală și aș vrea să adaug câteva decorațiuni, dar va trebui să-i găsesc o ramă, se pare. Welcome to the place where shit happens. Da, cred că merge perfect la baie, nu? Ce spuneți? Mi se pare foarte simpatic și amuzant. Am luat, cred, mai multe astfel de decorațiuni. După cum le văd și eu prima dată. Dar chiar mă așteptam să fie cu ramă. Nu știu de ce am avut impresia că va avea și ramă. Însă mă bucur că este un material bun și o să reușesc eu să-i improvizez o ramă. No problem. Așa. Și încă unul tot pentru baie. Pentru că v-am spus că am un fan Star Wars în casă. Flash must. Cei care știu Star Wars, cred că își dau seama ce semnificație are acest mesaj. Bine, el este adaptat. Făcut să fie amuzant și să se potrivească în baie. Dar e foarte cute. Și acesta este tare și pot să-l pun direct așa. Acest, să le facem. Am luat pentru sora mea. All my fucking meds. Ea este la medicină acum și avea nevoie de un recipient unde să-și pună pastilele pentru că le rătăcește mereu. Și mi s-a părut foarte amuzant acest portofel. Îi cap aici câteva pastile, cele de bază. Nu pare foarte calitativ, dar nici nu cred că este nevoie de ceva mai mult de atât. Și la fel cu mesaj amuzant. Cred că aș avea și eu nevoie de așa ceva.
Și mi se pare foarte util și când mergeți în vacanță să puneți medicamente aici. Dar îmi pare rău că nu mi-am luat și unul. Probabil o să mai comand. Foarte, foarte amuzant. Și încă un tablouaș pentru baie. Vedem, acesta este din lemn. Și este așa rotund. I hate my job. Oh, please. Periuța spune că își urăște munca și hârtia igienică. Ah, te rog. Acesta mi se pare cel mai amuzant și chiar îmi place cum arată. Pare că nu am mai multe în acest gen, bucate din acesta de lemn. Mai se poate pune aici ață, să fie agățată așa. Chiar mi se pare foarte simpatic asta. Oh, please. Ce poate fi mai nasty decât treaba hârtiei igienice? Aici este o cutie, pare să fie foarte bine ambalat. Desfacem să vedem. Nici nu mai știu să duce. Am dat ceva fragil? Parcă da. O să distrug și parcă îmi pare rău pentru că pot împacheta direct în ea de Crăciun. Imediat să duc o forfecuță. Revin. Am aici o forfecuță acelei mici. Am găsit aici în camera ei. Chiar curioasă ce e aici, că nu mai amintesc. Dar este foarte bine ambalat. Am văzut că nu l-au aruncat pe acesta, cei de la curier, la curierat. Acest pachet de pe Shein. Acesta l-am găsit efectiv aruncat în curte, pentru că nu am auzit când a sunat curierul și s-a gândit că este o idee până să-l arunce pur și simplu. Dar din fericire nu am comandat ceva ce se poate sparge, din câte mi-amintesc. Oh, ce simpatic! Am cumpărat pentru părinții mei tot cadou de Crăciun. Acești moșulici simpatici. Vai, ce simpatici sunt! Chiar sunt adorabili. Sunt mai mari decât mă așteptam și mult mai frumoși. Și chiar par calitativi. Și am dat 17 lei parcă pe ei. Wow, deci chiar sunt adorabili. Am un cățeluș și bunicuța are un buchet de flori. Bunicul cu acest zâmbet simpatic cu ochelari pe nas. Chiar îmi plac foarte mult. Sunt mulțumită de ei și de felul cum au fost ambalați. Că da, s-ar fi spart dacă nu erau așa bine ambalați. Deci, good job, nu? Ceva mai avem aici. Aceasta o voi desface puțin, dar am luat-o pentru o vecină cadou. Este o perie în formă de pisică. Îi plac foarte mult pisicuțele și are o pisică de altfel. Și i-am luat această perie. Fetița are tot, e de seamă cu fata mea, tot 2 anișori. Și cred că o să-i placă foarte mult. E atât de simpatică. Și din lemn. Chiar e foarte, foarte simpatică. Dar să capitez la loc acum. Ce mai avem aici? Acestea sunt șosete pentru soțul meu. E foarte bun materialul. Se simt bine, nu sunt din acelea elastice în care transpiră piciorul. Nu scrie ce material este. Da, știu că sună narcisist, dar mi s-a părut foarte amuzant mesajul. This guy has an awesome wife. Adică eu, dar de felul meu sunt foarte modestă, însă mi s-a părut amuzant. Și cred că o să-i vină, că par destul de mari.
să nu le vadă până atunci, că a vrut să desfacă pachetul când a ajuns, e foarte curios de fel. Și a vrut să-l desfacă. Nu, lasă-mă mai întâi să filmez. Și cu siguranță o să vrea să vadă după, dar acum dacă tot le-am desfăcut eu înainte, o să le ascund. Ce să abia aștept să-l desfac, să văd cum este. Este un fel de jurnal, am vrut eu să fie, pentru că am luat câteva notițe de când s-a născut cea mică, am scris într-o agendă despre fiecare lună din viața ei, ce anume m-a marcat în perioada respectivă, ce mi s-a părut mai important, ce am învățat, ce cuvinte am învățat. Și vreau să îi le scriu într-o astfel de agendă, scrie to my daughter. Are un mesaj foarte, foarte simpatic aici. Acum tot ce sper să aibă multe file înăuntru și să am unde să scriu, pentru că vreau să rămână amintire peste ani, să vadă și ea cum era la câteva luni și ce perspectivă aveam eu ca mamă asupra ceea ce se întâmpla. Să-i pun acolo câteva și poze, că am încă poze din burtică și de când era mică și tot felul de mesaje pentru ea, care să le păstreze amintire pentru peste ani. Ce simpatic, are și aici acest accesoriu din metal. Cred că focalizează. Avem multe, sper să am spațiu să scriu. Să văd cum îl desfac, să nu-l rup acum. Cum se desface? Așa? Da, cred că așa. Aici are spațiu să pun diverse carduri. Cred că o să-i pun tot eu așa ceva poze, ceva amintiri. Are și semn de carte, se pare. Da, sunt câteva file aici. Și aici, acestea îngălbenite. Chiar par de calitate, chiar îmi place foarte mult. Sunt grosuțe foile. Și aici la sfârșit are acest pliculeț unde să-i punem, nu știu ce, tot așa diverse amintiri. Acest plic. Da, chiar mi se pare foarte fain și aceasta este piele. Nu cred că este piele naturală, dar și miroase piele. Dar nu cred că este piele naturală, însă, pentru că a fost destul de ieftin, însă de aștept să-i scriu aici și să rămână peste ani amintire. O să încerc să traduc ce scrie aici. Îți doresc forța să învingi încercările cu încredere și cu multă înțelepciune. Îți doresc multe aventuri în drumul vieții și fie ca tu să te oprești, să ajuți pe cineva de-a lungul drumului, să-ți asculți inima și să-ți asumi riscuri carefully, să-ți asumi riscuri cu atenție și amintește-ți cât de mult ești iubită. Sunt foarte mândră de tine. Cu dragoste, mama. Chiar mi se pare foarte frumos. Și o idee foarte bună de cadou pentru o fiică. Poate o fiică mai mare care să-și noteze singură aici ce vrea. Și chiar o recomand. Dacă aveți dubii că nu este de calitate, vă spun că este. Chiar se simte calitatea. Mai am aici o cutiuță mică. Nu mi-am amintesc ce mai era fragil. Și aceasta este din ambalată. Acesta este tot un ornament. Mai că este mai micuț decât mă așteptam, dar este foarte fain făcut. Un omuleț care pare că este făcut din paginile unei cărți. Pare că are ceva scris pe el, dar nu este scris. Și citește cu mâna așa la
obraz, este gânditor. Dar mi se pare foarte simpatic ca decorațiune. Deși este mic, dar este simpatic. Cred că o să-l pun tot aici, în camera fetiței, lângă cărți. Da. Este mai micuț decât mă așteptam, dar merge. Mergem aici. Mi-am luat cele mici unguleri pentru pus la gât iarna, dar nu înțeleg de ce pare de copii, de cățeluși, ceva. Sau se întinde? A, se întinde. Se întinde, dar cu această girafă homemade, handmade, pardon. Să văd în capte totuși. Da, pentru gâtuțul ei mic chiar cred că se potrivește. M-am speriat prima dată, mi se părea mult prea mică. Dar este foarte moale, este un material foarte moale. Partea bună e că o pot băga în buzunar să o iau cu mine când mergem undeva. Cât de mic pare. Este simpatic. Și o să fie foarte utilă iarna aceasta pentru că nu suportă fularul la gât, îl trage mereu. Nu suportă să fie ceva lung. Așa dacă îi pun asta și nu se simte, cred. Și alte șosete. Abundată. Asta, sincer, nu știu cât o să reziste pe talpă. Probabil o să reziste până la 2-3 spălări. Dar ideea contează. Sau poate o să le păstrez, eu cred că o să le poarte, nu știu, vedem. Parcă e mai bun material la celelalte. Astea par mai elastice. Cred că asta transpiră piciorul. Am luat tot pentru vecina, prietena noastră, acest gen de clămițe, tot cu pisicuțe. Foarte simpatice, se prinde așa cu genul acesta. Scuze. Sunt puțin cam ciudățele, nu știu ce reprezintă mutișoarele astea pe aici, dar probabil acolo trebuia să fie mustățile. Cred că sunt simpatice, mai ales pentru cineva care iubește pisicile. Adorabile. Să le împachetez frumos. Aceasta am luat-o pentru fetița mea de Crăciun, pentru că nu aveam ce să-i pun în păr. Chiar este foarte faină, este din catifea. Simte foarte bine și are această clemă mai mare. Bine, acum am pus-o invers, dar așa că ideea e să vă dați seama cât de mare este. Pentru că pușorul ei cred că va părea puțin cam prea mare, dar o să arate bine. Chiar îmi plac foarte mult agrafele care le găsesc pe Temu. Am mai comandat câteva și sunt foarte mulțumită, sunt mai deosebite. Este foarte crăciunistică. Și parcă mi-am pescat la două, doar una. Nu mai este un agrafel aici. Este exact la fel, nu mai desfac. O să-i pun una deoparte și una deoparte. Aici mi-am luat și eu ceva. Mi-am luat șosete din acestea pufoase, pentru că eu nu suport papucii prin casă, decât dacă sunt genul acela stil botoșii, să nu-mi iasă din picior. Dacă sunt un copil mic, nu nevoie de susținere, să nu-mi iasă papucii din picior. Dar genul acesta de șosete chiar le port.
și aveam câteva de vreo 3-4 ani care s-au cam rupt, așa că am zis să-mi iau și o altă pereche. Să miros cam urât. Dar sunt foarte, foarte pufoase și foarte călduroase. Nu 38, dar pare foarte, foarte mare talpa. Parcă 40. Dar tot o să meargă. Astea sunt mai crăciunistice. Pufoșenii. Sper să mai găsesc câteva pufoșenii. Vreau și niște pijamale pufoase. Însă că nu mai putește. I-am luat surorii mele. Sora mea, care implicit este mătușa celei mici. Această decorațiune, să-i spunem, cu anticorn, nu știu cum se pronunță, like a normal aunt, but more awesome, ca o mătușă normală, dar mult mai tare, faină, mi se pare foarte, foarte amuzantă. Sper să-i placă. Trebuie să împachetez bine, că nu pare sticlă, cred că e un fel de plastic, dar tot se poate crăpa. Și că trebuie să am grijă să împachetez. Și aici mi-am luat eu câteva globuri din acestea pentru DIY-uri. Și cred că cam astea au fost de pe Temu. Sunt ce mă așteptam să fie, nu sunt dezamăgită. Doar acesta cred că a fost mai mic decât mă așteptam, dar e mult prea simpatic, să-mi pare rău că l-am luat, mai ales că n-a fost scump. Și cel mai mulțumită cred că sunt de bunicuți. Deci îmi plac atât de mult și chiar mă bucur enorm că arată așa bine. Și cu mașinuța aceea nu sunt eu încă convinsă că este ce trebuie, dar vom vedea. În rest pot să spun că sunt mulțumită de ce am achiziționat și abia aștept să pun în baie aceste tablouașe. Da, și mai am vreo 2-3 lucruri de pe Shein, nu știu cum se pronunță, așa că vă rog să nu încercați să mă corectați pentru că tot cum îmi vine o să-l pronunț. Deci, cum vrea. Aici am ceva emoții pentru că am cumpărat-o pentru fetița vecinei. Am cumpărat o pisicuță, am vrut eu să fiu un fel de pernă și îmi doream să fiu o pernă mare, dar cred că mi-am luat țeapă aici pentru că punga este atât, deci nu are cum să încapă ceva mare aici. Da. Aici cred că sunt nu pare să fie mare. E chiar mică și slabă. Știu că trebuie lăsată să-și capete forma, pentru că acum tot materialul este strâns, îngrămădit, dar nu e ce mă așteptam. Așteptam să fie mai mare. Și nu înțeleg de ce are asta 50 cm. Probabil că are, dar în poze și am văzut-o poze pe lângă alți copilași, părea mult mai mare. Dar nu este urâtă, dar nu știu ce să zic. Dar va trebui să mai cumpăr și altceva, că nu pot să-i dau doar pe asta. Da. Cam dezamăgitor. Sau are 50 cm cu coadă? Cred că da. Asta este, e simpatic oricum. Și acum chiar am emoții pentru că am luat, cred că ați
văzut genul acela de ursuleți, pisicuțe cu nume, care reprezintă familia întreagă. Am luat unul pentru ei, pentru vecină, și unul pentru noi. Dar, sincer că eram emoții, să nu fi greșit numele sau să nu fi făcut ceva. Nu sunt pomnit. No, acesta chiar e ce trebuie. Hai să-l desfacem. Mi-a căzut inimioara. Nu știu cum să-l țin să nu se desfacă. Chiar e foarte simpatic. Am cea mică, eu și soțul. Simt toți în brațe și au și această inimioară aici. Și se desfac așa. Da, chiar sunt încântată. Nu știu dacă ați comandat astfel de produse. Cred că o să arate și mai bine pentru o familie mai mare, cu mai mulți copilași. Deci pentru noi chiar e ce trebuie. Abia aștept să-l pun undeva. Chiar e foarte simpatic. De ce vorbesc în șoaptă? Probabil pentru că doarme cea mică. Am tendința să reduc volumul. Și acum să-l vedem pe cel al prietenilor, pentru că aici, dacă au greșit, nu știu ce fac. Că nu mai pot să stau înapoi. Pare să fie ok. Ce adorabile sunt! Și acestea sunt foarte, foarte simpatice, cu pisicuțe normal. Hai, de-abia aștept să le dau, să văd ce părere au. Și pisicuța cea mică e cât de scumpă. Da, chiar sunt foarte încântată. Deci, Shane, ai pierdut un punct cu această pisică, dar ai câștigat 10 puncte cu acestea. Deci, chiar sunt foarte încântată de ele. Și pisica o să mai trag de ea, poate să mai de lungime nu se mai lungește, dar dacă îi așez mai bine materialul și se mai desumflăm, că a fost tras aerul, cred că a fost extras aerul din pungă. Probabil că o să-și mai capete forma și o să fie mai durdulie. Dar momentan e pisică slabă. Fără prea multe forme. Da, și cam acestea au fost produsele cumpărate de pe Temu și de pe Shein. Sper că v-au plăcut și să aveți încredere să cumpărați, pentru că într-adevăr sunt și produse de calitate. Și că spuneam topul produselor de pe Temu, am uitat să menționez acest jurnal, care la fel mi se pare super fain. Și chiar recomand din tot sufletul dacă aveți fetițe. Și chiar și pentru băieți există și varianta pentru To My Son și To My... mai era ceva, dar nu mai știu ce. To My Sister, To My Husband. Cred că au toate variantele posibile. Însă, pentru mine, asta este ce trebuie. Și abia aștept să mă apuc să îi transcriu ce am pus în agenda. Pentru că agenda aceea a ajuns la ea și a reușit să mă zgălească și... E vina mea că i-am dat-o, dar știu, întotdeauna e vina părintelui, nu a copilului, pentru că ea era mult prea mică să știe ce facem. Dar vreau să transcriu tot ce am scris acolo, toate gândurile de care le-am trecut acolo, pentru că erau gândurile de atunci, erau proaspete și acum n-aș mai putea să scriu aceleași lucruri. Și de aceea am luat altă agenda pentru a le transcrie și apoi o să pun undeva sus, să nu mai ajungă la ea până când nu va avea vârsta necesară încât să știe să prețuiască astfel de lucruri, să înțeleagă, să știe să citească. Și cam atât. Sper că v-a plăcut și pe data viitoare.